Seria Regăsirea puterii interioare, energia respingerii, durerea de a nu fi ales. Episodul 2. Reacțiile ascunse ale ego-ului rănit. Există momente în viață în care nu suferă inima, ci ego-ul, în care nu doare iubirea, ci interpretarea. Nu suferi pentru ce s-a întâmplat, suferi pentru ce ai înțeles din ce s-a întâmplat. Respingerea aprinde în noi o furtună tăcută, o revoltă interioară care spune: nu sunt destul, nu merit, cere altcineva și nu am eu, de ce nu sunt ales niciodată, ce am greșit, oare sunt eu defect? Aceasta nu este vocea sufletului. Sufletul nu pune astfel de întrebări. Acestea sunt ecoul ego-ului rănit care se activează nu ca să te distrugă, ci ca să te protejeze, doar că protecția lui doare. Prima reacție, micșorarea de sine. Când cineva nu te alege, ego-ul calculează. E cineva mai bun. Eu sunt problema, nu sunt suficient. Micșorarea este o formă de supraviețuire. Dacă te faci mic, crezi că vei suferi mai puțin, dar adevărul este altul. Te micșorezi ca să nu vezi cât de mare ești cu adevărat. Respingerea nu își cere să fii mic. Ego-ul își cere asta. A doua reacție, comparația compulsivă. Ego-ul nu poate suporta necunoscutul. El are nevoie de un motiv, chiar dacă este fals. Așa că începe să compare cu cine vorbește, cu cine îl interesează, cu cine e diferit față de tine, cu cum crezi că ar trebui să fii. Comparația este o iluzie dureroasă. Nu te compari cu altcineva, te compari cu o versiune idealizată a altcuiva, construită în mintea ta. Comparația nu te protejează, te sfărâmă. A treia reacție, rușine. Rușine este reacția emoțională care apare când mintea spune: dacă nu am fost ales, înseamnă că nu valorezi. Este cea mai grea povară, pentru că rușinea te face să taci când ai nevoie de sprijin, te face să te ascunzi când ai nevoie de lumină, te face să te judeci când ai nevoie de blândețe. Rușinea nu este adevăr, este doar rana pe care respingerea o atinge. A patra reacție, furia subtilă. Nu furia demonstrativă, nu dramă, ci furia aceea mută pe care o simți în piept, în stomac, în maxilar. Furia nu este împotriva celuilalt. Este împotriva faptului că ai investit emoție într-o direcție pe care nu o poți controla. Ego-ul spune: dacă eu simt, trebuie să simte și el. Sufletul spune: nu toți oamenii pot duce aceeași profunzime. A cincea reacție, retragerea din frică, nu din claritate. Când ego-ul este rănit, vrea să se închidă, vrea să se protejeze, vrea să fugă, nu pentru că nu-ți mai pasă, ci pentru că ți-a păsat prea mult. Retragerea ego-ului nu este vindecare, este apărare, închidere, contractare. Sufletul, când se vindecă, nu fuge, se reașează. Adevărul profund: ego-ul nu este dușmanul tău, nu te atacă, te protejează în felul lui nepriceput. E ca un copil care trage jaluzelele ca să nu te mai doare lumina. Dar tu nu ai nevoie de întuneric, ai nevoie de adevăr. Respingerea nu spune nimic despre valoarea ta. Spune doar că acolo nu era locul în care trebuia să fii. Spune că drumul tău merge înainte. Spune că ceea ce e pentru tine nu își cere să te micșorezi, nu îți activează rușina, nu îți declanșează comparația, nu îți rănește ego-ul, nu te face să te îndoiești de tine. Respingerea nu te distruge, te dezvăluie și te redirecționează.